Salutare și bine v-am găsit în serie de gameplay. Jucăm Happy Wheels. Ok, deci cu toții v-a plăcut Happy Wheels, că cel mai amuzant joc și eu vreau să joc încă filmez cu Bandicam și mă vedeți pe mine așa. Ok, începem. Browse levels. Chestiile astea cu play count this week. Hai să vedem. Play count this week. Play count this week. Hai să vedem ce mai mult pe această săptămână. Poate mâine că o să mai fac și de Happy Wheels. I'm impossible. I am possible. Really impossible. Eu nu joc mape imposibile. Mortal Kombat demo. Mortal Kombat, adică să spun Mortal Kombat. Ce mai chestii cu Mortal Kombat? Aș juca Mortal Kombat de când eu n-am Mortal Kombat deloc la mine în casă. Haideți să jucăm Happy Wheels. Mortal Kombat by Mike Zarhis. Scorpion. Mai bine Scorpion decât Scorpion. E un reptil după Scorpion. What the fuck is that? Ah, get over here. Ah, Scorpion. Fuck you. M-am băgat pe mapă. Da, confirmez Bandicam și mai chestiile aceea, știi, se blochează, nu știu ce. Da, puteți să faceți mape cu titlul Pentru Denis, pentru că așa vreau să fie numele pe mapele voastre și să fie tari numai, tari și amuzante, pentru că vreau să râd puțin, că vreau să râd. Rope Swing 1.0 full is now here in gameplay. Contul meu de Happy Wheels este Foxy Fanatic 5 și am făcut mapa lui Crawl, acum am făcut mapa pentru... un țânțar mi-a simțit. Pentru Crawl 2, adică mapa are Crawl Foxband 2. Hai mapă, te încarci. Oh, ce press spacebar to crack rope. Okay, good luck. Spacebar, space matrix, space fucking bar. Fuck you, ce să spun? Păi, cam atât cu acest episod Happy Wheels, dacă pot să filmez cu altceva, dacă v-a plăcut, nu uitați de un like. Pentru că orice contează pentru mine este acel like. Și eu am fost Denis. Ne vedem data viitoare. Bye bye.